Domnule primar, vestea că AFC Merești s-a învins la Făget. Este o veste bună și aș dori să felicit și conducerea clubului și pe Rocco, pe antrenorul care a fost și profesor în Caransebeș când echipa mergea foarte bine și, în ultimul rând, fotbaliștii care au dat dovadă că, indiferent de problemele, să spunem, mai mult sau mai puțin neplăcute prin care trece o echipă, exact ca și o familie sau ca o firmă care are și suișuri și coborâșuri, fotbaliștii s-au dăruit și au făcut acest scor frumos la Făget, la fel și cu Lugojul etapa trecută, motiv pentru care aș putea să spun că mulțumesc echipei din Reșița pentru că a jucat și cu sufletul și a pus totul în teren, a dovedit că este o echipă performantă și, în ultimul rând, fotbaliștii au dovedit că au caracter.